Bună! Analiza graficului Bitcoin din punct de vedere al teoriei valorilor Neowave, 13 noiembrie. Azi voi face o analiză a graficului Bitcoin, având în vedere că este un subiect intens discutat zilele acestea. Dar înainte de toate vreau să vă spun că dacă intrați pe site-ul meu criva.ro, puteți afla mai multe despre serviciul meu de analiză a graficilor bazat pe teoria valorilor Neowave, mai multe detalii despre autor, abonamentele, discounturile de care puteți beneficia, informații despre teoria valorilor Neowave, ce postez pe blog. Sau puteți intra pe pagina mea de Facebook, strategii de investiții pe baza teoriei valorilor, unde postez de asemenea noutăți din acest domeniu. Revenind la analiza graficului Bitcoin din punct de vedere al teoriei valorilor Neowave. Ce pot să vă spun este că acum Bitcoinul se află pe pesimism maxim, la minimul ultimilor 2 ani, din noiembrie-decembrie 2020. De la maximul din aprilie 2021, din punctul meu de vedere, se formează un triunghi neutral running, un pattern specific teoriei valorilor Neowave, în care valul B este mai mare și în preț și în timp, valul B albastru, decât valul A albastru. De la maximul 67-68 de mii, maximul valului B albastru din noiembrie 2021 de la 67-68 de mii, Bitcoinul cade de un an pe valul C albastru de grad mare, care până în prezent, din punctul meu de vedere, este o combinație complexă triplă, adică 3 pattern-uri unite de 2 valuri X. Zigzag sau flat ABC, un val X, flat ABC, un val X, și din punctul meu de vedere, al treilea pattern va fi un triunghi neutral. Intrând mai în detaliu în structura celui de-al treilea pattern, se observă cum în săptămâna trecută Bitcoinul a căzut violent pe știrea că platforma de tranzacționare FTX are probleme mari și confirmând practic pesimismul meu din 30 septembrie, când la pragul de 20-21 de mii avertizam clienții să shorteze pe un eventual rebound în zona 20-21, pentru că văd ca Bitcoinul să cadă în continuare sub pragul de 16.100. Al treilea pattern, după cum vă ziceam înainte, va fi un triunghi neutral clasic, cu valul B roșu mai mic în preț și timp decât valul A roșu. Acum e în derulare valul C roșu de grad mic al acestui triunghi neutral. Practic, pe termen scurt, crește impredictibilitatea. Vineri dimineața sau joi a căzut sub pragul de 16.100. Din punctul meu de vedere, câtă vreme acest 22.750, maximul lui B roșu de grad mic, nu va fi spart, trendul rămâne descendent pe Bitcoin. Consider că pe măsură ce Bitcoinul va urca, dacă mai urcă spre 19-20 de mii, ar fi de shortat, în ideea că valul C roșu de grad mic va continua să cadă în jos. Câtă vreme acest 22.750 nu va fi spart, trendul rămâne descendent pe Bitcoin. În momentul în care va apare un semnal bullish de cumpărare pe Bitcoin, voi anunța clienții. Până atunci, consider că orice rebound mai mare ar trebui shortat, în ideea în care Bitcoin ar trebui să continue să cadă. Pentru a afla mai multe detalii despre evoluția Bitcoin pe termen scurt, dar și despre indicii DAX, BET, Standard & Poor's și diverse acțiuni, atât de la noi cât și de pe extern, abonați-vă la serviciul meu de analiză a graficelor pentru a primi analize în timp real. Succes!